va fi pus la încercare să înoate în piscina noastră. Prima dată contact cu apă. Guys, înainte de a începe acest clip, vreau să vă anunț că o să avem un super mega concert la Constanța pe data de 14 august la ora 6 la Teatrul Soveja și vreau să vedem câtă lume o să fie alături de noi sâmbătă pe 14 august la Teatrul de Vară Soveja din Constanța. Nu trebuie să fii neapărat din Constanța ca să vii la concertul nostru, poți să fii de oriunde din România sau din lume. Deci luați-vă bilete chiar acum accesând primul link în descriere și haideți la concert pe 14 august. Bau! Salutare! A strâmbit camera, nu să cred! Salutare, guys! Nu mă dau de voi că o să fac camera lor, că până la finalul acestui vlog și bine v-am regăsit la un nou vlog super, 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 super tare! Știu că foarte mulți dintre voi ați dat click pe acest episod pentru că sunteți extrem de curios să vedeți ce o să se întâmple în acest vlog. Pentru că, sincer să fiu, și eu sunt extrem de curios, adică, doamne, deci nu, deci am și emoții în același timp, sunt și entuziasmat în același timp, nu știu, am 100.000 de emoții. Astăzi o să avem alături de noi un invitat extrem de special care este adorat de tot internetul, cred că e mai adorat chiar și decât mine. Și știți despre cine este vorba, nu mă trebuie să mă mai ocolesc, este vorba de... Tati, ce faci? Tati, uite-te la cameră, tati, uite-te la cameră pentru că lumea te iubește foarte mult. Și haideți să le spunem că înainte de a începe acest clip, nu uitați să rupeți butonașul de like, să facem acolo, nu știu, 30.000 de like-uri și la 30.000 de like-uri, nu știu ce se întâmplă, Ani, scoate-mă o piesă. O să fie foarte, foarte interesant acest vlog. De când am pus piscina, cred că am intrat de 2 ori în ea, asta cred că este a 3-a oară, deci... Dacă mai vreți vlogul la piscină, nu uitați să rupeți acolo butonașul de like. Vreau să strângem multe like-uri în acest vlog, ce să mai. Și lăsați un comentariu chiar acum despre ce credeți că o să se întâmple până la final, pentru că astăzi, după cum ați văzut și din titlu, băiatul meu frumos, inteligent și foarte sportiv și sperăm că poate și notător, va fi pus la încercare, prin cea mai grea încercare a vieții lui, să înoate în piscina noastră. Piscina noastră e, cred că, ca un fel de ocean pentru el, pentru că e destul de adâncă pentru el, care e micuț. El abia s-a trezit, dar sper că are energie în el și sperăm că se va descurca. Din câte știți, căței se nasc cu acest instinct de a înota. Până acum, el nu a luat contact cu apa decât când i s-a făcut baie. Atât. Atât, nici măcar în cadă nu l-am pus să vedem dacă înoată. Dar vă dați seama că nu voi fi nebun să-l arunc în piscină direct. Și îl voi pune așa ușor, ușor, să vedem dacă începe să dea din răbuțe. Ușor, ușor, voi sta mereu lângă el, nu-i voi da drumul. Ce voi toate? Să nu adormi, să nu adormi. A dormit? Păi. Să n-a dormit timp ce noții. Chiar sunt extrem de curios să vedem ce se întâmplă. Stai puțin să nu te scap. Da, înainte îl vom învăța un pic cum să înnoate. Vă vom arăta toată lecția de not. După care ne vom distra cu el. Voi nota și eu alături de el și poate vom face și câteva provocări. Ești gata, tati? Dacă și voi sunteți gata, să-i dăm drumul. Bun, guys, l-am luat pe mâini în brații. E foarte frică, cred că știe deja ce urmează să se întâmple. Tati, dar nu trebuie să-ți fie frică. Apa este extrem de caldă. V-aș arăta pe termometru că apa are 31 de grade. Apa are 31 de grade, fraților. Deci e caldă decât atât nu poate să fie. Plus că după acest episod Hani va fi uscat cu feonul. Deci n-are ce să-i se întâmple rău. Haideți să vedem. Acum! Pentru... Stai mă, lasă-mă să te iau! Băi! Așa, prima dată... prima dată... Trebuie să faceți un mim cu el! Momentul ăla când... nu pot să cred! Când maică te obligă, este duci la școală, ce omul ăsta. Hani va... Prima dată o să-l pun pe Hani așa un pic, să ia prima dată contact cu apa. Deci e prima dată când Hani ia contact cu apa. Hai să vedem ce o să se întâmple. Ia vezi, tati, e udă? Ia. Hai, tati, mai la apă mare. Ia. O? Eu cred că el o să stea și nu o să facă efectiv nimic. Nu. Uite, începe să vezi unde buțe. E bine, tati? Haide, gata. Ușor, hai. Op! Oh, gata, tati. Ia uite cum e apa. E bună, tati, e bună, nu trebuie să te sperii. Ia uite, uite-te la camera acolo, uite că ne filmează mami.
Eu am încălătat, ce să-l deci fac? Deci chestia asta a făcut în vlogul în care l-am luat și a pus capul așa pe tine. Încălătat, nu sunt copii de buiac. Uite-te la el. Mamă, vine să-l mănânc, e cel mai frumos de flețele în lume. Doamne, e scump rău, n-ai cum să nu-l iubești pe Hani, efectiv. Deci dacă el nu merită online, nu știu cine mai merită. E, nu merit eu, dar el merită. Hai să vedem, da, exact așa, trebuie să dai din lăpuții. Hai, tati, hai. Ia uitați! Bine, mi-e frică să-l las, o dați seama că dar nu o să-l țin așa un pic, un pic, o să fie un vlog mai de bălăceală, așa, oricum nu-i place să se bălăcească, mai ales că e cald afară, afară 40 de grade, ai nebun la capăt, îți dai seama că îi place să se bălăcească. Hai să-i mai dăm o încercare, nu uita să nu vă spun, dragi, că sunt foarte, foarte mândru de el, pentru mine el e ca și copilul meu, vă dați seama, acum e ca și cum, e prima lui realizare, face ceva, ca și cum... Da, ca și cum îl duci la o lecție de not și ești un... Băi, și uitați-vă cât de mic e, adică veverița asta se înnoate. Hai, tati, hai. Bravo, bravo, tati. Uite, bravo, bravo, tati, bravo. Sper să nu mă urască după acest vlog. Nu știu ce am dat o recompensă, da. A văzut că a fost recompensat, că a făcut un lucru bun, gen. Nu sunt eu cel mai bun dresor de cățel, am mai dresat un cățel până acum, el e al doilea. Primul a fost Bruno, care a învățat să dea lăbuța, a învățat să stea jos, a învățat să stea culcat, am învățat destul de multe lucruri. Acum el este următorul învățăcel. Hai, tati. Următoarea probă pentru Hani, înotătorul, acum că am văzut că poate să înnoate și ne-am la cap, o să fie. Și îl voi lăsa aici în mijlocul piscinei. Și pentru 5 sau 10 secunde vom vedea cât rezistă, poate chiar și mai mult dacă rezistă, îl vom lăsa să înnoate el de capul lui, să vedem cât poate să reziste. Când văd că nu mai poate, o să-l ridic și o să-l las să se odihnească. Hai, tati, ești pregătit? Hai! Uite, vezi că nu e frică de apă, adică nu plânge sau ceva. Așa, mami! Bravo! Bravo! Opa! Zici că ești un mic șobolănel! Ai notat, tati? Bravo! Bravo, tati, bravo! Nu mai vrea! Tati, iubire! Eu ud luarcă, nu cred că l-ați mai văzut vreodată așa. Doar că puțin nu l-are ud. Îi bate și inima, pentru că vă dați seama că e prima dată când face lucrul ăsta și na, e mai așa. Guys, am avut vreo 10 minuțele așa de pauză cu Hani, nu vedeți că s-a și uscat. Ce fiu să mai bagi în el, a alergat de două ori, s-a dat două ori pe aici și gata, așa și revenit. Am să mai las un pic la pauză și după să mai mergem la notat și cum am dus în casă, a venit după mine, el vrea să se joace. Băi, și când am ieșit afară, că alerga, era atât de vesel. Da, Hani a început să mă mârie, să se joace cu mine. Bine, acum pare el că e frică, dar mi-ar fi plăcut să-l filmăm când a ieșit din casă. Deci când a ieșit din casă, ghiciți unde s-a dus? Primul loc unde s-a dus el, lângă piscină, frate. Băi, nu, eu chiar cred că îi place. Da, e și frică pentru că foarte nu... foarte curajos. Nu, da, e curajos. Gândește-te cât de mic e el și cât de mare e apa. Da, chiar, adică nu-i displace. Îi e puțin teamă pentru că e ceva, nou, e ceva nou pentru el, clar. Dacă o să învețe cu apa, mamă, o să vrea, da, să mănânce. De acum înainte, de fiecare dată când intrăm în piscină, să-l băgăm 50 minute și pe el ca să se mai învețe. E păcat să nu se învețe pentru că totuși este instinctiv. Ia uite-l. Bravo! Bravo! Doamne, cât de bravo să fiu! Bravo, Dicine, bravo, bravo, bravo! Stai. Gata, tati, că te țin eu, gata. Uite, dai, uite, să-ți țin, ce? Gata, nebunule, ușor. Ușor. Zici că... E un căluț care clopează. Râu. Bravo, iubitule, gata, mami, gata. Sus, așa. Ia uite-l. Da, iubitule. Bravo. Mamă, deci nu vine să cred. Ani, cel mai înnoată. Ia. Hai, tati. Ia uite ce înnoată, băiatul meu frumos. Calar, tati, să-l mănânce. Gata, uite-l, băi. Armăsarul, atât pe cameră, armăsarul, gata, ia uite-l. Ia uite-l. Mare, ce mai mare înotător, domnul șoricuț. Șoricelul înotător, am văzut vreodată un șoricel cum înoată, uitați cum vedeți acum. Dar totuși înoată. Chiar înoată, da, foarte jucată. Știți care e faza? Noi mai avem o piscină, dar care e gonflabilă și e mai mică și cred că o să o umflăm pe aia și o să o punem la un nivel mai mic de apă și o să-l lăsăm, da, acolo, da, să-și facă de cap. Da, că e pentru totuși că cam aici e mare. Înălțimea piscinii este cam de un metru, dar nivelul apei e cam de 90 de centimetri, dar tot e și mare pentru el. Și, mamă, deci uite-te cât de
mie mi-e frică să-l las 10 secunde și gândește-te că am avut un cățel care toată lumea știe povestea asta când a căzut cățelul în puț, tot YouTube-ul știe că a căzut cățelul în puț. Băi, și gândiți-vă că a stat cățelul ăla o oră și a notat acolo. Păi da, pentru că este... Bine, e labrador, dar ăsta nu... Da, ăsta e și micuț totuși, dar totuși câinii știu să note. Ăsta e în instinctul lor, cum, nu știu, e în instinctul nostru când punem mâna pe ceva rece sau cald să ne luăm mâna, nu știu, am dat un exemplu. Exact, exact. Așa e și la ei. Stai. Hai, tati, bravo, bravo. Hai, tati, hai. Bravo, bravo. Iute că are și instinctul să iasă la mână. Vai, doamne, s-au dat zici că e șomolani. Nu uite, nu vede să o sucă. Da. Hai, tati, hai, tati. Are unghiile mari și mă... Mă de sfârc, mă de sfârc! Bă, Hani, mi-e zgâria sfârcul. Ce e asta? Gata, gata, tati, gata că ești cu mine. Gata că ești cu mine, nu trebuie să noți. Te iau eu acum, gata. Gata, gata. Uite cum e apa. Uite, uite, uite. Uite-mă ce fac eu. Hai, hai, hai! Hani, rătătorul! Îl țin eu, dar e doar îl țin, el înoată, el mă duce unde vrea. E doar îl țin echilibre, ca un colac. Gata, gata, acum l-a luat mami să se calmeze, să se liniștească și el un pic. Acum o vede și pe iubita mea frumoasă care ne ajută mereu ca vlogurile să iasă cât mai blanaos, care stă în spatele camerelor. Fii mereu, filmează bombă și acolo cea mai pe butonul tare. De like pentru că avem cel mai curajos băiețel. Exact. Hai, bine, vrei să încerci cu da, Hani? Da, vreau să văd și eu cum e senzația. Da. Bine, hai. Deși parcă mi-e milă așa de el că a venit în brațele mele așa ca... Ca și cum ar trebui să-l apăr, da. Pentru că totuși e un pic cu frică, că nu e în... Da, nu e în mediul lui. Exact. E altceva. E ceva nou pentru el, deși e instinctiv. Notatorul Hani revine pe ecrane. Bravo! Bravo, bravo! Ia uite-l, băi! Doamne, ce frumos se vede pe cameră cum înnoate el așa maestros. Stai, tati, că ai dat camera. Ia uite-l, Singurel! De uite-l cum se duce el, mă, singurel la mal. Ia uite-l! Nu mă să crezi! Ia, hai, înnoată! Singurel, hai! Bravo! Mă, tată, mă, cel mai mare notator! Ma. Ce frumos e cu familia la piscină! Îți place puiile? Da, foarte mult. Te așteptai că poate să înnoate Hani? Nu, deci avem cel mai curajos cățeluș. Deci la cât de mic e, nu, mă aștepta. Deci mă gândesc că orice câine are acolo să dea din lăbuțe. Nu toți cățeii au. Nu toți cățeii au, nu chiar toți. E instinctiv, dar nu e pentru toți cățeii, mai ales pentru un cățel care are 20 de centimetri. Dați acolo, bă, butonul de like și subscribe și uitați-vă, fiți cu ochii pe canalul iubite, pentru că o să filmeze un super mega vlog și o să iasă super, super tare. Nu-i așa, tati? Ia. Da. Hai, o să iasă foarte, foarte, înnoată, da. Înnoată, Hani! Ține. M-a făcut și pe mine flashcă și a făcut și camera flashcă. Gata, guys, cam atât cu lecția de not pe ziua de azi. Nu-i așa, Hani? Gata, tati? Cel mai curajos băiat, dar credeți că a fost curajos? Mamă, cum s-a uitat? Săracu e gen, help me, vă rog cineva. Nu uitați să rămâneți acolo cu butonul și de like, să lăsați în comentarii dacă credeți că Hani a fost curajos, pentru că eu cred că a fost extrem de curajos dacă de micuțe el. Băi, nu mă așteptam. Și distribuiți vlogul ăsta la cât mai mulți prieteni, da, să exact. Vadă și chiar ar trebui să vadă toți prietenii voștri cu un cățel de 20 cm în noată. Și așa, pentru ultima dată, arată-le tu, tati, cum să-l noată. Hai, ia arată-le. Noi v-am pupat și ne vedem data viitoare. Pa!